Și iată-ne ajunși la Paradise Cave. De aici începe drumul printr-un pic de junglă. Ce superbitate! Și luminile fac tot spectacolul. Uitați-vă ce frumoasă este această zonă. E impresionantă structura asta acolo. E ceva de nu putem să descriem în cuvinte. Așteptările ne-au fost cu foarte mult depășite. Eu vă spun foarte sincer că această peșteră la mine a intrat direct în top și anume pe locul întâi. Eu n-am văzut așa ceva. Mi se pare că iarăși a făcut o alegere foarte bună. Și am ajuns la Dorohoi. Iată ne ajuns cum ne place nouă să spunem. De aici o să trebuiască să luăm un taxi, să ajungem la stația de autobuz. Avem deja ceva propuneri, să vedem și încotro o să o luăm și cum ne iese socoteala. E deja foarte cald. E 8 și un sfert și deja e căpială. Negociem de la 50 să ajungem la 30 și să vedem dacă ne iese cu domnul de la 50 la 30. Am luat și taxiul. Ia să vedem, poate și pe doamna. Hai că și-a mai făcut un ciubuc. Yes. I have information about the Cape tour on motorbike for rent. Just in case if you need, you can check me up on TripAdvisor. Okay. That's my contact number. Excellent. In WhatsApp. Yeah. Thank you. Thank you. Uite, văd, doamna și-a făcut reclamă aici la ușa taxiului. Bus to Ponia, ok? Bus. Bus station. Suntem bine, am ajuns și până aici. Uitați-o pe vietnameza de Yasmin, ideea zonei. Tot timpul este în stare de agitație pentru că se ocupă cu partea aceasta de organizare și pentru asta vreau așa oficial și la cadru să-i mulțumesc tare mult că face acest lucru și îmi dă mie răgazul să vă povestesc pe aici ce se întâmplă. Nu e ușor, nu e ușor să te ocupi, să vezi de unde se ia autobuzul, cât costă, pentru că Yasmin, de exemplu, înainte de a lua acest taxi, inclusiv de asta se interesase. Cât ar trebui să coste taxiul de la tren, de la gară la autobuz. Deci sunt tot felul de detalii pe care e bine să le știi. E 1,5 km, dar nu, să primești cu dezare. Nu, e deja e cald. foarte cald deja. Deci e foarte 8 cald. dimineața și mai poate cald. Da. E ceva efort, dar cu siguranță că merită. Uite-te și tu ce imagine frumoasă avem aici și ce amintiri. Uitați-vă la oameni cum merg pe scooter. Am ratat un pic cadru. Deci sunt... Se ardă. Da, ca să nu se ardă la soare. Ia uitați-vă. Deci sunt inclusiv pe mâini, peste tot. Bine, nu sunt toți așa, dar mulți dintre cei care sunt aici localnici, ia uitați-vă și partea asta. Cu hulga pe cap. Deci nu e de joacă, adică noi chiar înțelegem din asta că treaba cu soarele e severă. Domnul, într-adevăr, ne-a condus vreo 3 minute până aici, unde am ajuns la 7 lei. I-am făcut și lui safteaua, cum se zice, de dimineață. S-a strâmbat. Hai. Deci am mers puțin, am ajuns aici și la ora 9 va veni autobuzul. Va veni autobuzul la ora 9. Aici avem o mică... Și mai facem o oră aia. Și aici avem o mică întrepriză pe bază de trestie de zahăr. Cred că o să beau un suc din ăsta, să știi că n-am încercat niciodată. Uite cum se face din trestia asta de zahăr. Se storcoșește și se face sucul de trestie. Mamă, nici n-am apucat să ne bem nuca de cocos, că deja a venit domnul cu autobuzul. Iată. Autobuzul, mă rog, cu camioneta asta. E incredibil, deja s-a mișcat. Stai, bă, nene, să-ți închizi și o ușa. Automatic, technology, my friend. Doamne, se bucură și... Ți-ai luat tot de acolo, da? Da. Michael Jackson, ce tehnologie. Ce noroc. Noroc maxim, deci din asta... Cred că am târziat, cred că ăsta era de la 8 și 10. Și 8 și 10 de fapt ajung la 8 jumate. Hai că e bine. E, uite că am avut parte și de un drum bun, liniștit. A condus omul ăsta ca un, ce să vă zic eu, șofer liniștit, profesionist. Și am ajuns la cazare, unde Yasmin se pare că iarăși a făcut o alegere foarte bună. Avem și piscină, avem și biliard, avem și poze pe unde să mergem cu peșterile. Foarte frumosată. Cântă cocoșii. Este o minunăție. Da, ne facem formalitățile și revenim din cameră. Foarte frumoasă este cazarea.
liniștită. Ai și aici loc să stai pe afară pe terasă. De aici vezi priveliștea satului. Ne simțim onorați, răsfățați să fim așa într-un loc frumos. În zare să vă munții. Partea foarte faină este că astă seară, la ora 7, se face aici Family Dinner, care include Happy Water, adică acea țuică omicina lor, Make Friends, Local Food Cooked by Mama. Și o să fim aici cu toți turiștii din stațiune să mâncăm împreună. Ceva minunat. La ora 7 astă seară avem activitate. Și este 120, prețul aici nu se vedea, 120 pe persoană. Adică înseamnă 24 de lei, cam așa, nu, Iasmin? Dacă este 20. Așa, perfect. Am ajuns în cameră. Și hai să o vedem. E o cameră foarte simplă, clasică, să-i spunem așa. Un pat, o noptieră, o măsuță. Mie îmi place că avem măsuța asta, că mai putem să stăm aici să bem o cafea. O priveliște, na, nu ne interesează prea tare priveliștea de aici, că o avem pe cealaltă din curtea interioară. O Iasmin, care e aici în stare de bine, și o baie. Și o baie decentă, clasică, corectă, cum s-ar zice, cu tot ce ai nevoie. Cât plătim aici, iubită, pe noapte? Nu știu, plătim ceva. Plătim ceva? Păi dacă avem și piscină, avem de toate. Ne lăfăim cu cât? 17 euro, ia să verificăm. Pentru că avem și facilitățile pe care vi le-am arătat mai devreme. Ia uite, a început să plouă puțin afară cu 14 euro. Avem și mic dejun la 14? Da. Wow! Păi zi așa, mai vii de acasă. Deci 14 euro, oameni buni, această cazare și cu mic dejun. Eu zic că e corect, eu zic că e bine. Dar abia aștept să mă arunc în acea piscină. Da, adevărat, și ne-am și cazat deja. Pentru că noi am ajuns mult mai devreme înainte de ora 2, când ar fi fost ora cazării. Și... Poftim? Arată foarte bine. Dacă nu ați urmărit vlogurile noastre anterioare, acesta este salutul pe care poporul vietnamez îl practică atunci când vine vorba de băuturi alcoolice. Asta se spune pe filmare că ai băut apă. Dar e slabă, mă, n-are nicio treabă. Zice că țuica asta are 2 ani, dar nu se compară cu țuica noastră. Dacă era pălincă, sărea capul la ăștia. Deci sărea capul direct. E țuică slabă. Așa arată masa de seară, cu metri de masa de seară goală, că tuturor le-a fost foame, toți au venit de pe trasee. Practic cam așa se așteaptă în fiecare locație în care ajungem. Se mănâncă bine, s-a ras tot. Dacă mai întârziam 3 minute nu mai găseam nimic. Dar, na, merge să mănânci mult și să doar complicat, mai bine mănânci puțin și bine. Bună dimineața, oameni buni și frumoși! Ne pregătim să plecăm acum spre Paradise Cave. Este o peșteră, din câte am înțeles, destul de ușor de vizitat. Am aflat că aici există și cea mai mare peșteră din lume, unde evident nu o să mergem pentru că este un traseu de vreo 4 nopți, 5 zile. Este o aventură extremă pe care unii oameni au comparat-o cu ceva mai complicat decât Everestul. Noi nu suntem pregătiți pentru așa ceva, deci vă propunem astăzi o tură, să zicem așa, destul de turistică și ușor de accesat. Aici o avem pe frumoasa Iasmin, pregătită de aventură, echipată cu mâneci lungi și cu pantaloni la fel, deși afară deja e foarte cald. Aceasta este mototrașcaleta sau motosapa, cum îi mai spunem noi, automată, pentru că vom avea un drum destul de ușor, din câte am înțeles. Nu mai zăbovim că deja e târziu, mergem de-i facem plinul și îi dăm, cum s-ar zice, hit the road, Jack. Da. Și iată, ne ajungi la Paradise Cave. Am ajuns la prima noastră oprire pe ziua de astăzi. O să vă arătăm câte puțin de aici, de pe afară, cum arată treaba. Aici în parcare sunt tot felul de acareturi pe care le puteți cumpăra. Au și parcangii lor care organizează pe aici. Vorbeam cu Iasmin că fiecare cred că are o mică tarla și te bagă la ea acolo, îți dau și o nucă de cocos. Nu e gratis. Nu e gratis, evident. Te organizezi aici în parcare și după ce se parcurge acest drum din parcare,
cel mai probabil pe direcția aceasta este intrarea. Din câte am remarcat, suntem printre puținii turiști, adică ce am mai văzut în parcare mai sunt vietnamezi care probabil sunt acum în concediu, dar foarte puțini oameni. Noi pe tot drumul ăsta, sincer vă spun, n-am întâlnit turiști așa, nici pe motociclete, nici nimic care să ne atragă atenția. Foarte de dimineață nu este, încât să credem că am furat noi startul și până la urmă asta eu zic că ne place. Asta e concluzia, că ne place că suntem doar noi pe aici. Pustiu, liniște și ne bucurăm de natură și de acest peisaj fabulos. Urmești cu Yasmin pe drum că Vietnamul ăsta e super wild. Și nu ne zic că etichetul sus era în spate. Nu, ce se poate, dar cred că de aici se cumpără biletul, da? Să ne întoarcă. Am plătit o taxă de 5.000 pentru scooter la parcare. Adică un rond, da? Și să vedem pe aici ce taxe mai avem, dacă mai avem ceva de plătit. Hello? Hello? Văd că băieții ăștia nu au cerut nimic, nu ne cer nimic, nici noi le dăm. Mergem tot înainte până ne cere cineva ceva. Au și trașcalete în astea electrice să te ia din parcare. Vai, ce frumos! Și e bine că a stat un pic ploaia, se vede că pe jos e încă ud. A cam plouat aseară. Dar acum văd că avem noroc de vreme bună. Hello! Thank you, thank you. Doamna vrea să ne dea niște haine de la prima oră. Deocamdată nu suntem pe shopping. Ce au pe aici? Uite, au din asta, vezi ce folosesc ei la mâncare, să le bagi în mojar, să le amesteci. Și e drăguț să remarcăm cât de verde este totul. E un verde atât de crud, foarte frumos. Am ajuns și la cabina de etichete. Hai să vedem cât va costa. Revenim imediat cu informații. E și o toaletă aici dacă e cazul. Și ia să vedem. Uneori se poate să fie prețurile un pic diferențiate între turiști și localnici. Și avem așa, adult, 250.000. E ceva. Adică 250.000 înseamnă 50 de lei, nu? E ceva, da? Deci aici ne încadrăm noi. Și văd că și pe panoul celălalt ne scrie în vietnamez de același preț, deci asta e. Dar suntem convinși că va merita și n-am fost păcăliți, deci motorbike parking 5.000. O să scop portofelul, ia, domnul cred că se răzplătește. Cum, domnule, atâta? Nu plătesc, domnule, atâta, stai așa că să... Eu vă fac traducere acum, că am început să înțeleg și un pic de vietnamez. Pentru copii nu-i reducere? Nu mai ne băgăm, nu mai merge. Ia strica lui doamna, să jură. Da, cred că știe de pe Facebook, că era alt preț. Hey, anyway, ați înțeles, deci e scump pentru locație, dar să vedem cum iese. Yasmin a scos banii fără să comenteze. Păi știam cât costă. La ea n-a fost nicio surpriză. Nu mai surprinde nimic, ca să zic așa, pe partea asta administrativă. Ăștia mici, dacă vă uitați la ei de mici, sunt plini de, nu pot să zic numele, dar au tot fel de chestii. Uite și norocul zilei. Am găsit 100 pe jos, îi dau la copii sau 1000, cât sunt ăștia? 1000? Poate ți-au căzut ție, poate nici nu știu. Stai să nu fac. Ok, hello. Ok, să mergem mai departe, să vedem cine așteaptă pe aici. Așa arată? Băi, înseamnă că am mai dat toți banii. Da. Sunt kilometri din ea, ți-am explicat. Deci ea e o peșteră mult mai mare. Domnul dă niște telefoane. Are 32 de kilometri. A dat niște telefoane acum, mă frate. Bă, cum e 32 de kilometri, tu realizezi cu tare. 32 de kilometri? Da. OMG. Are ceva. Deci la 32 de kilometri noi mergem practic pe unde merg turiștii, prima bucățică, după care merg profesioniștii
mai încolo. Noi nu suntem pregătiți pentru așa ceva, cum spuneam la prima oră. Nici nu avem timpul să stăm atâta pe aici și nici nu avem pregătirea fizică. Aici chiar trebuie să fii zdravă, să ai bocanci de aia ca lumea. Noi suntem la Adidas, suntem așa festivalieri. Dar apropo de festivalieri, avem și niște pălării colorate pe deasupra, să ne bucure ochiul. Și uitați-vă cât de pustiu e, incredibil. Tu îți poți imagina că pe aici erau cozi, îți dai seama, oameni în gheorleală. După ce a fost verificat biletul, este o mică bifurcație aici unde sunt mughiurile acestea care fac transportul oamenilor până aici din parcare. Iar la bifurcație noi am luat-o către stânga, indicația fiind walking way. Deci de aici începe drumul pentru un pic de junglă. Adică dacă ne uităm un pic așa încolo, este super deasă treaba. Și o să mergem ceva timp pe aici, nu o să țin tot cadrul până când ajungem la intrarea în peșteră, decât dacă o să începem să avem niște chestii interesante să vă arătăm. Drumul este super presărat așa cu tot felul de provocări drăguțe, la modul că efectiv mergi printr-o potecă care este sculptată prin junglă. Se vede că peste tot sunt tot felul de detalii în astea. Se au pe fundal acele insecte interesante care fac zgomotul ăsta. Deci că sunt alarme. Aici se pare că ne intersectăm puțin cu drumul de mașini. Nu e foarte mult. Până acum cred că aveți vreo 700 de metri. Și e foarte fain să vedem frunzele astea. Ce grase sunt așa cum... Efectiv. Nu le ating, da? Pentru că n-am știut. Iasmin a aflat când s-a mai documentat puțin că pe aici sunt și niște plante. Nu le știm încă, adică să-mi arăt și mie cum arată. Da, nu mai știu cum se numește, am uitat. Probabil vreo denumire latină. Are un ulei. Care acele plante au un ulei, da? Și uleiul ăla, adică uitați-vă pe ele cum arată. E clar că nu sunt astea. Dar sunt foarte grase, așa, vă parcă au o ceară, toată natura aici de la ploaia. Se numește Poison Ivy. Cum? Poison Ivy. Se numește Poison planta. Ivy, ok. Ivy, cred că e de la Edră. Edră, cred că e Ivy. Da, și că acea plantă, dacă te atinge pe piele, aici din zona Asiei, inclusiv în Vietnam există, faci niște erupții în astea cutanate de nu te mai înțelegi cu ele. Ele foarte urâte. Deci căutați un pic pe net de Poison Ivy. Deci natura își urmează cursul pe aici și provocările, v-am spus, de a rezista să majore. Tocmai de aia noi suntem acum, că am început și noi să mai înțelegem mai multe, îmbrăcați cu pantaloni lungi, deși e cald și cât mai protejați pe la picioare măcar, cu șpeiul de țânțar pe noi fără nicio discuție, pentru a rezista în fața acestor mici atacuri. La o primă căutare pe Google așa arată Poison Ivy. Deci e peste tot pe marginea drumului, pe cuvântul meu de om. Adică nu știu exact dacă ăsta e neamul sau nu, dar dați și voi o căutare Poison Ivy cu I-V-Y. Și am simțit când am mai mers la elefanți. Dacă n-ați văzut episodul din Thailanda cu elefanții în natură, niște urzicături așa, niște bășici pe mâini. Da, chiar. Ții minte? Da, nu știu că amândoi aveam niște... Da, Niște tăieturi așa. Da. Zici că erau ca niște sigur urzicături? Poison Ivy era. Sigur Poison Ivy era, dar bine că nu ne-am frecat pe acolo, că după aia ne împrășteam uleiul ăla pe corp. Băi, frate, tu îți dai seama? Ia uite. Deci e la tot pasul. Repet, nu vreau să arunc, nu sunt botanist, nu mă pricep, dar e foarte frecventă întâlnită așa, cel puțin dacă bine m-am uitat eu pe Google la frunze. Nu știm dacă tot neamul o fi așa de otrăvitor. Și în orice caz, e ca la noi, dacă te bagi nu-ți zici. Numai că aia pare că are uleiul așa gras. Eu de-aia mă uit, am zis, uite mă ce ulei gras au pe ele. Uitați-le cum lucesc. Și asta nu prea mai e apă. De-aia, eu uite. E un luciu din ăsta nenatural. Da. Deci cam asta e, oameni buni, când te duci în junglă, aveți grijă, documentați-vă înainte
și protejați-vă ca să nu dați de bube, de belele. Da, cam 10 minute și am ajuns, dar de vreo 2 ori și eu și Iasmin ne-am împiedicat, Iasmin și am necat un pic. Mie era să-mi fugă glezna, deci drumul este foarte ciudat dacă plouă, alunecos. Noi cum nu prea avem lucruri de băgat în bagaj, foarte mult spațiu, suntem cu Adidas și ăștia, dar nu prea e treabă. Deci mare atenție pe aici, dacă e umed, că în Vietnam sunt foarte buni bocancii, numai că nu avem noi pe unde să-i cărăm. Bun, și am ajuns aici, entrance arată în față. Hai în față după oamenii ăștia. Ia uite cât de mare e fluturile astea. Peste tot sunt niște fluturi gigantici. Uite. Este imens. Nici nu reușesc să-l prind. De unde am ajuns în parcare și am lăsat pe oamenii mai zgomotoși aia înainte un pic. Mai sunt vreo 500 de metri de urcat pe încă un drumuleț. Deci plimbare plăcută. Ia uite cum arată și planta asta. Verde așa, vezi cum s-a aciuiat. Poate vedeam că de fapt era un șerpișor. Nimic nu e exclus, adică sigur în jurul nostru sunt o grămadă de viețuitoare, doar că noi nu avem ochii să le vedem, asta e sigur. Pe aici se face intrarea. Iasmin se distrează, că ia uitați ce frumos e și noi speram că o să fim cam singuri, fiind mai pustiu, dar nu prea e. Sunt destul de mulți turiști. Și ceea ce ne convine este că dinăuntru vine foarte multă răcoare. Deci pe 10 grade mai e puțin temperatura. 10 grade, nu? Diferența de temperatură. Oamenii văd că e zâmbind. Deci, mergem? Ok, gata. Intrăm. Atenție la trepte că pot fi umede. Ia uitați-vă cât de abruptă este intrarea în peșteră. Oh my god, ce mare e diferența de nivel. O să opresc un pic ca să mă țin bine pe aici, să nu mă prăpădesc. Este o peșteră care își are debutul printr-o intrare foarte abruptă și totul pică super vertical sub noi și asta mi se pare foarte interesant. Asta mic e hipnotizat de telefon. Deci ia uitați-vă cum merg scările. Wow! Vezi cu cât de abruptă intrarea așa, cât de mult pică și e fabulos de mare în jos. Adică în camera nu se vede, dar până acolo, pe unde sunt luminile acelea, cred că bate spre 1 kilometru la ochi. Deși pare aproape, uitați-vă cât de mici sunt oamenii de acolo de jos când ajungem la treptele de acolo. Ce frumoasă imagine! Se vede super frumos și petecul ăsta așa de lumină pe care le avem la intrarea în peșteră. Pe lângă, te-ai văzut, Iasmin, cum arată bolovanul ăsta căzut aici? Deci, efectiv, intrarea în peșteră este blocată de acest mare bolovan. Intrarea era mult mai deschisă. Deci tu ți poți dai seama că poate bolovanul ăsta că era mult mai mare blocat de tot peștera asta și nu mai știa nimeni de ea. Sau, mă rog, au găsit-o poate cineva, dar nu mai era atât de accesibilă. Spectaculos cum a picat. Am prins aici o zonă cu lumină, unde ne putem să vedem cât de frumoasă este peștera și cum sunt aceste formațiuni. De aici pare mai mult o unire din tavan și o prelungire, probabil poate în perioadele în care peștera asta o fi fost inundată, nu știu să vă explic prea multe, dar în orice caz arată super, super, super frumos. La fel și aici avem o formațiune foarte faină. Exact. Care e umedă, așa crioasă. Da, spumă, nici nu știu cum îi zice. Polipropilenă, habar n-am, nea de pui la termopane. Da, exact. Ai așa lucioasă, pare grasă, așa zici că e cu albuși de om. Da. Exact asta e textura pe care o vezi aici. Deci nu te poți sătura, mai coborâm 3 trepte, ne mai uităm la fluturile astea. Chiar un kilometru, să ne ia o zi întreagă. Nu-i rău, să ne bucurăm, ia uite ce frumos. Se vede foarte frumos și de jos, în sus. Cred că de aici se vede fapt mai bine, mai frumos. E vorba de perspectivă.
Ca o meduză enormă arată această structură. Am ajuns și la o platformă unde putem să vedem această crăpătură masivă în piatră. Și de aici putem să vedem și desfășurarea peșterii din zona inferioară, pe unde am coborât noi de fapt. Este imensă. Nu știu dacă se vede în filmare, dar este foarte, foarte, foarte mare. Iar aici este continuarea peșterii, deci scările ne vor duce într-acolo. Și e imensă, imensă această cameră. Deci nu are mai multe camere în care este împărțită, ci doar una, dar asta face practic toată frumusețea. Super frumos. Vai, ce frumos e desfășurarea asta de aici. Punctul ăsta de fapt e exact la colțul, cotitura, în care poți să vezi totul, toată peștera. Crăpăturile astea de pentavan, tot ceea ce se vede și pe partea superioară și inclusiv acea crăpătură de acolo îți amintesc cam cât de mare și cât de grandioasă este natura și tot ceea ce creează ea. Mi-ar plăcea totuși tare mult să văd și niște râuri pe aici, prin peșteri. Mi-a ce am Un cap de animal? Ba da, zici că e un hipopotam. Nu, hamster sau ceva. Un Sau hamster. chiar o reptilă. Nu știu. Și aia mi se pare că e fantomă. Ba da, de cea de acolo. De ce formă are așa, și care e un cerceaf pe ea. Da, un fantomă, da. Cum a terminat aia de să zici că e o meduză. Da. Atât de multe locuri frumoase aici. Noi efectiv am intrat aproape de o oră în peșteră și nu ne putem opri din admirat. Foarte, foarte frumos este. Ce superbitate! Și luminile fac tot spectacolul. Uitați-vă ce frumoasă este această zonă. La fel și aici pe sus, pe pereți. Ce poți să spui când vezi așa ceva? Deja aici am ajuns în punctul în care nu mai am cuvinte cu ce să completez cadrul, pentru că arată mult prea spectaculos de frumos. Eu n-am văzut în viața mea așa ceva. Deci structura asta este ceva de nu se poate cât de mare și de frumos. Continuăm tura prin peșteră. O, Doamne, ce frumusețe! Deci că aici sunt dune de nisip, așa arată pe jos. Și surpriză, peștera încă continuă, pe foarte mare distanță tot înainte. Și noi vedem o mică parte din ea, țin să vă amintesc. Vedem cât, poți să vedem 10%, cam cât e din 10% sau cât ați la început. Deci noi acum vizităm de fapt 3%, 1 kilometru din cei 30. Ca să vă dați seama ce este cu această peșteră și cât de mare o fi. Da, e impresionantă structura asta acolo. E ceva de nu putem să descriem în cuvinte. Și încă se formează, încă se vede ce mezeală este. Și eu care credeam că peștera va avea acea cameră imensă și cam asta e. Așteptările ne-au fost cu foarte mult depășite, cu foarte mult. E
E ceva de nu se mai termină, vă spun sincer cât de frumos e. Merită pe deplin o vizită aici. Am intrat într-o altă cameră. Păi da, îți dai seama că asta ar fi ceea ce mai lipsește. Nu, că aici apare și un Da. Ia uitați ce cameră s-a deschis și aici. Și ce diferențe de nivel și ce... N-am văzut în viața mea așa ceva. E totul incredibil de frumos și de sălbatic în același timp. În afară de podețul ăsta de lemn pe care noi mergem, se vede că n-a fost nimic stricat pe aici, doar ceea ce și-a făcut natura de cap. O chestie interesantă, totuși, nu am văzut lilieci, probabil că este o peșteră foarte mare, habar n-am, nu știu, au ieșire la suprafață, probabil că de aceea lipsesc liliecii. Și totuși văd că mi se întâmplă și plăcerea de a vedea niște apă aici. Niște apă care, mă rog, pe aici pe acolo, sunt așa mici lacuri. Această cameră este una foarte lungă și cât te uiți așa în zare, nu-i vezi capătul. Deci, deși mergem 1 kilometru în peșteră, mi se pare că am făcut 10. Și ne gândeam cam cum ar însemna, ce ar însemna și cam cum te-ai simți să explorezi toată această peșteră. De-aia unele tururi sunt de 3-4 zile, pentru că, mai ales dacă n-ai asemenea condiții, să mergi pe suprafața amenajată, uitați-vă cât de mare e condensul. Eu mai devreme m-am speriat că am apă în ghiozdan, de fapt era condens. Ce mare este provocarea să înaintești și să n-ai totul frumos amenajat și să trebuiască să treci prin diverse locuri, mai ales pe unde să nu fie nevoie, adică să fie provocarea de a nu strica locurile prin care pășești. Pentru că vă dați seama, orice atingere a unor formațiuni poate duce la distrugerea acestora și practica mii sau milioane de ani în care au fost construite. Aici am ajuns și la o căsuță, zici că este căsuța strunfilor, a zis Iasmin. O căsuță a strunfilor. Căsuța strunfilor care este în plină formare. Uite, dacă te uiți acolo, curge apă pe ea, o auzi? Uite pe zona aceea. Curge apă, deci în momentul ăsta încă se formează. Cine știe, peste milioane de ani, când vom reveni pe aici în altă formă carnală, ce vom descoperi pe aici cât va fi probabil până în tavan. Deci avem bucuria de a vedea cum se formează în acest moment. Am avut surpriza să ne dăm seama că aici, deși suntem în fundătura pământului, există semnal la telefonie full. Uitați-vă ce frumos este și aici. Structura asta zici că e parcă un brad, așa arată. Iubito, am ajuns la capătul peșterii. Deși, da, parcă ne-am fi dorit să fie mai mult, dar mi se pare că și așa a oferit foarte multe. Era prea frumos și mă cam obișnuisem. Da, deja ne obișnuiserăm cu atâta frumusețe. Eu vă spun foarte sincer că această peșteră la mine a intrat direct în top și anume pe locul întâi. Eu n-am văzut așa ceva atât de frumos și atât de spectaculos. Am găsit un petec de lumină. Nu știu dacă... hai că începe să vadă cât de cât. Deci cert este că am ajuns la capătul peșterii. Ne-a plăcut super, super, super tare. Nota 10 din 10. Merită vizitată, așa că este o recomandare călduroasă pe care vă facem. Veniți aici,
E foarte fain.